Stimați colegi de grup, am pus pompă de apă pentru o răcire suplimentară. Aici, sub curea, dacă se vede, o scot prin robinetul de la degolire. Acolo am făcut un ștuț, o să mă mut pe aia la altă parte să vedeți. O scoate pe acolo și o bagă sus pe aici furtunul prin capac. Da? Mecanismul aici sus pe corn, numai puțin. Aici. Și ea se tensionează sub curea. Vedeți? Cam așa arată. Mi-am pus apărătoarea pentru că nu se mai poate vedea nimic. Aici e instalația hidraulică pe care e foarte, foarte eficientă. Mai am încă la remorcă sub scaun de făcut coșuri de muncă și nu prea în timp. Pe aia la altă parte. Da, aici se vede, am făcut un ștuț. Trebuie avut grijă că robinetul e pe cotă conică, nu se poate face numai pe mașină cu comandă numerică. Filetul ăsta de aici, cadență în chiulosă. La mine a fost conic, poate la alții o să fie filet normal. Și aici am sonda care o să încitească apa exact care iese de pe cilindru la temperatura care este. Coboră jos, urcă, o bagă prin radiator și o să-i fac un circuit mai adecvat. Să pun și un val de expansiune. Încă n-am avut timp și de ăla. Mai multe ce să vă spun. Aici este transmisia la pompa hidraulică. Aici am rezervor motorină la bujie incandescentă pentru pornire, care e pusă pe galeria de admisie. Poate dau la cineva o idee și aici, pentru ca să nu mai rupă cupla, pe remorca veche mi-a rupt-o de 2 ori, am făcut un sistem aici cu un capăt de bară, aici, care pivotează și să-mi țină să nu mai tot miște față-spate. El fiind greu, la porniri are tendința să dea cupla peste cap. Atunci o forfecă. Cam așa arată. Țin să vă spun că am făcut proba la remorcă cu tracțiunea hidraulică și foarte, foarte eficientă. Mai multe o să vă fac și o probă cu un clip cu, dacă pot filma cum funcționează pompa cu apă. Mulțumesc!